Montarea parchetului din lemn masiv am realizat-o împreună cu echipa de specialiști bine dotați și puși pe treabă ai domnului Cătălin Toader. Mai întâi, haideți să vedem ce ne trebuie. Parchet în primul rând, adeziv, scule și utilaje specifice acestui tip de montaj și bună dispoziție pentru muncă. Înainte de a vedea suprafața pe care trebuie montat parchetul, se face o analiză a planeității și umidității șapei cu un aparat special. Conform specialistului nostru, domnul Cătălin Toader, avem 4 etape importante cu reguli clare de urmat. Cu experiență în comercializarea și montajul parchetului de orice tip de peste 5 ani, echipa noastră lucrează cu o firmă suedeză care pune la dispoziție toată aparatura și logistica necesară. Materia primă este atât din țară cât și din import. De la noi din țară se poate folosi lemnul de stejar, salcâm, frasin și uneori din fag, iar din import poate fi adus din Brazilia lemn de mahon, de nuc, eucalipt, cireș, merbau, palisandru, venghe, măslin, stejar brazilian și lista poate continua. Aplicarea parchetului se poate face atât la apartamentele mixte din bloc, cât și la case care au cea mai mare expansiune după Revoluție încoace. Pasul numărul 1. Verificarea suportului. Rezistență, planeitate și, foarte important, măsurarea umidității șapei cu un aparat profesional. Șapa trebuie să fie perfect curată, fără crăpături și necontaminată cu alte substanțe. În cazul în care șapa nu corespunde din punct de vedere al rezistenței, trebuie întărită, și anume se impregnează cu rășină epoxidică un singur strat, o rășină epoxidică în 2 straturi pentru a avea o membrană, adică o suprafață lucioasă. Parchetul se montează la temperatura camerei, circa 20 de grade Celsius, și la o umiditate relativă a aerului de circa 60%. Pasul numărul 2. Montarea efectivă a parchetului. Parchetul se poate monta în mai multe moduri și modele, depinde de dimensiunea frizei, în V, șah sau englezește. Când lungimea lamelelor diferă, se montează gen aruncat și creează efectul de pardoseală. În felul acesta, pierderile sunt foarte mici. Pentru lipirea parchetului se recomandă adeziv poliuretanic bicomponent sau monocomponent pentru parchet lăcuit. Este foarte bine să utilizăm acest tip de adeziv pentru că nu conține solvent și nici apă precum adezivii de tip paracet și nu există riscul să umfle parchetul sau să-l deformeze din cauza solventului și timpul de lucru scăzut. După 24 de ore se poate începe rașchetarea. Pasul numărul 3. Rașchetarea se face cu mașina profesională cu tambur, mașina de câmp fără praf și care rașchetează uniform, fără valuri. Pentru colțuri se folosește mașina de rașchetat mai mică, dotată și ea cu aspirator. După rașchetarea cu granulațiile de 24, 40, 60, 80, respectiv 100, se trece la etapa următoare și anume chituirea. Pentru chituire se folosește un șpaclu din oțel inoxidabil. După ce parchetul a fost chituit de câteva ori, urmează șlefuirea cu aparatul monodisc buffer, care înlătură surplusul de chit și face parchetul fin datorită plaselor abrazive de granulație fină, cu o granulație de 120. După ce se încheie și etapa aceasta, rașchetatul, parchetul se aspiră foarte bine și se pregătește pentru grunduire. Se aplică un strat de grund și 2 straturi de lac. Toate produsele, kit, grund, lac, sunt ecologice și nu conțin solvent. În această situație există mai multe avantaje. Timpii de uscare sunt foarte mici, aproximativ 2-3 ore față de 24 sau 48 de ore la finisajele pe solvent. Asta înseamnă că lucrarea nu se întinde pe o perioadă foarte lungă de timp și se elimină mirosul de solvent care persistă în încăpere. Foarte important este și pentru parchetari să lucreze cu produse ecologice pentru sănătatea lor și pentru a-și proteja mâinile. La fel de importantă este și șlefuirea între straturile de lac cu mașina monodisc cu sistemul cu pad și aripioare. Aripioarele retează fibra ridicată, iar padul netezește suprafața.
Pentru aripioare se poate opta pentru o granulație de 120, 150 sau 220, în timp ce poadul are o granulație de 320. Pasul numărul 4. Întreținerea parchetului. Parchetul nu se acoperă imediat cu mobilă, carpete sau covoare. Se spală abia după 7 zile cu substanțe slab alcaline. Ideal tot cu produse profesionale care protejează lacul, nu îl atacă și îi dau un luciu plăcut parchetului. În general, garanția pentru parchetul din lemn masiv este pentru toată viața. După 7 zile se poate întreține cu ajutorul produselor speciale de întreținere zilnic sau cu ajutorul unui refresh odată la 2, 3 sau 4 luni de zile. Există câteva reguli de montare a parchetului. Dacă parchetul este mai deschis ca nuanță, acesta mărește suprafața, iar dacă este la polul opus, adică mai închis ca nuanță, acesta micșorează. Lamelele mari de parchet micșorează camera, iar cele mici măresc suprafața. Nu se recomandă a se utiliza parchet cu lamele mici la camere mari. Considerăm că v-am oferit o mână de sprijin în a înțelege cum se montează și întreține parchetul din lemn masiv și împreună cu dumneavoastră, telespectatorii noștri, mulțumim echipei de profesioniști ai domnului Cătălin Toader.